prin eforturi, prin practică, pătrunzând în această stare de conștiință la nivelul cel de-al patrulea centru de forță, această putere a iubirii și a compasiunii poate să trezească chiar și în ceilalți aceste calități. Este ca un fel de contagiun. Este miracolul la care îi faci părtași pe ceilalți trăind într-un mod, așa zis, miraculos. Pentru că, cu adevărat, starea de iubire este cea care îți deschide cerurile. În ultima instanță, de ce nu ai primit darurile? Noi, oamenii obișnuiți, poate adeseori considerăm că trebuie să se producă mari minuni. Dar, în realitate, nu. Aceste mari minuni, așa zise mari minuni, nu apar decât ca rezultantă firească a unui mod de a fi. De fapt, propriile haruri îți sunt trezite prin iubire. Este exact precum, să zicem, dumneavoastră urmăriți să vă cultivați musculatura, da? Faceți ceva, nu? Și acest mușchi, bicepsul dumneavoastră, antrenându-l cu o ganteră, se umflă. Bun, efectul este că el va avea putere. Și poate că va arăta bine pe corpul dumneavoastră. E, bine, arătând atât de bine, ieșind în mediu, la ștrand, la mare, cineva, un tânăr, așa, se uită la dumneavoastră admirativ și spune, vine la dumneavoastră, chiar se încurajează și zice, domnule, știți, vreau să vă pun o întrebare, ce antrenament ați făcut? Uitați ce bine arată, ce... Aș vrea și eu să încep antrenamentul. Cum? Sunteți cumva antrenor? Știți, păi, tine, nu sunt antrenor, dar ca și tine, am vrut și m-am apucat și am învățat și, uite, chiar ți-arăt câteva exerciții. Hai să facem. Uite, n-avem o ganteră, dar îți arăt, uite, cum se pot face mișcările. Și acasă poate faci o ganteră. Da? Deci, în mod analogic, cultivi, îți autocultivi, dar mai departe apare contagiunea prin efect, da? Prin reflexie. E bine, haideți, cultivați mușchiul inimii, să vedeți ce se întâmplă. Ca să mă exprim analogic. Cultivați această iubire constantă. Da? Veți vedea contagiune. Da? Și aici nenumărate povești au rămas în amintirea umanității. Nenumărate legende. Prin iubire să știți că oamenii au mutat și munții în loc. Pentru că iubirea aduce credință. Iubirea cu adevărat aduce credință. Nu frica. Iubirea. Iubirea creează putere de a disloca chiar și mentalitățile. Deci, sigur că aspectul oarecum miraculos de a schimba dogmele, de a schimba mentalitățile, poate să se producă. Nu e nimic de făcut decât a fi tu însuți natural și spontan. Și veți vedea ce implică aceasta progresiv, pas cu pas. Pentru că, vedeți, poate foarte mulți se gândesc, da, lecția iubirii este o lecție universală, da, admit aceasta. Și mai departe ce urmează? Ce ar trebui să fac? Exact precum învățăm, nu? Un mușchi să se întinde, să se contracte, îi creștem amplitudinea, puterea, da? Mai departe, ce ar trebui făcut cu inima, cum spunem noi așa metaforic? Cum am putea? Și veți vedea că lucrurile sunt foarte, foarte simple. De ce vor fi percepute simple? Pentru că implică doar o constantă manifestare a lor. Nu implică altceva. Nu este ca o adiție. Dar nu este ca o adiție. Este ca o constantă manifestare a lor. Pentru că bunul simț uman interior vă va spune. Și să vă mai spun ceva. Că nu veți da curs acelui bun simț natural, se va produce ceva de natură să vă arate că ați greșit. Da? Deci apare o mică decepție, mai mare sau mai mică, o suferință, da? Că al cărui mesaj este acesta. Vezi că nu ai continuat. Continuă. Continuă aici să iubești. Continuă să fii bun, chiar dacă alții nu au fost buni cu tine. Continuă să ierți, chiar dacă alții nu te iartă. Continuă să rămâi liniștit, umil, împăcat. Continuă să acorzi încredere. Și să-ți acorzi încredere. Continuă. Chiar dacă tot Universul a spune că nu, și nu, și nu. Continuă. Continuă. Lucrează cu bun simț. Lucrează. Continuă. Da? Acesta este mesajul lui. Un mesaj al zborului.
Zborul nu poate fi întrerupt. Când a întrerupt zborul, dacă o pasăre și-ar întrerupe zborul și-ar îngheța poziția asta cu aripile larg deschise, ea ar cădea. Deci, intuitiv, sufletul este pasărea zborului nostru celest. Aș vrea să înțelegeți, inima ne poartă pe vânturile potrivite, pe curenții potriviți și nu vom îngheța niciodată. Purtați de iubire, nu vom îngheța. Vom ști cum să zburăm, cum să ne găsim rostul, locul. Asta face iubirea, ne adecvează permanent cu noi înșine și în marele univers în care trăim. Ăsta este aparentul miracol. Darul pe care îl întoarce inteligența inimii, dar într-un mod natural. Fără să aibă de a face cu artificialitatea minții raționale care spune dinte pentru dinte, asta pentru asta, negoț aici, nu dau dacă nu mi se dă. Vedeți? Să depășim, să eliminăm această mentalitate care ne-a ținut atât de mult timp în loc. Și poate că pe mulți încă îi mai continuă să rețină. Mesajul inimii este mesajul salvării, autosalvării noastre. Și o să vedeți că nu este un mesaj care depinde de ceilalți. Pasărea zboară. Asta este natura ei. Sufletul zboară. Ăsta e natura lui. Unde zboară sufletul? În lumina sinelui. El vrea să se înalți acolo, în sursa sa. Vrea să-și găsească locul. Revin din nou la metafora aceasta, sufletul perceput ca mireasă, care își caută logonicul, mirele. Da, sufletul nostru caută reîntregirea. Îl caută pe Dumnezeu. Și această căutare, numai că este sensul și scopul vieții, dar această căutare se produce pentru că, vedeți dumneavoastră, mirele a fost deja găsit, pentru că mirele este aici. Iar sufletul intuiește. Nu e nimic de făcut, pentru că este aici. El doar trebuie să bată, să bată. Ăsta este sensul îndemnului cristic. Bate, bate și se va deschide. Unde să bați? Că Doamne o să-i ușile la rând. Ce crezi dumneavoastră? Că Iisus dădea aceste mesaje așa, într-un mod să se traducă direct prin cuvinte. Haide, poate se va deschide. Cere și se va da. Mesajul este puțin mai subtil. Și cred că îl intuiți. Este bate în singurul loc unde cu adevărat sunt create premisele să ți se deschidă. De ce? Pentru că aici este Dumnezeu. Bate la poarta sa. Bate-o cu forța inimii. Bate cu inima constant. Bate în ritmul unei inimi sănătoase care își poartă iubirea. Ăsta este sensul. Bătând în felul acesta, sufletul își continuă devenirea. Până ajunge să reflecte fidel lumina lui Dumnezeu, lumina sinului. Ăsta este scopul, ăsta este sensul, asta este lecția. Ăsta este tot. Prin concentrarea și meditație am mers și mai departe. Spuneam, iată, se obține sănătatea perfectă. Dar spune, dar cum? Este un miracol. Cum? Este un miracol. Am fost betecit, căzut, amărât. Da? Și ce am făcut? Ați văzut. Oamenii s-au rugat. Da? S-au dus la Lourdes. S-au dus în alte locuri de pelerinare în lume. Și s-au rugat. S-au rugat cu credință. Au trezit sufletul. Și au avut loc miracol. Unii poate că nu au putut să călătorească. Sunt cazuri cunoscute. Sunt oameni care s-au rugat, au bătut la porțile sufletului lor și au trezit inima purtată de dulcea savoare a credinței în Dumnezeu. Și atunci rugăciunea lor le-a întors. Pentru că ei au meritat. Când Iisus spune, ridică-te și umblă, credința ta te-a vindecat. Pentru că așa spune Iisus, tuturor celor care i-a vindecat. El așa a spus. Aceasta presupunea că sufletul, plin de credință, fiind viu, a creat condițiile favorabile miracolului. Și a vindecării. Apare deci și se revelează progresiv capacitatea de a controla necesitățile trupului reflectate în suflet. Devenim proprii noștri salvatori. Nu întâmplător, de la nivelul acestei ceacre, să știți că se pune, deci foarte multe ființe au avut roluri
importante în istoria devenirii umanității. De la acest nivel regăsim, pe de o parte, mari profeți, mari învățători, plini de iubire, plini de abnegație, sacrificiali, dar găsim și mari vindecători. Găsim și pe cei care s-au dăruit plini de sacrificiu oameni. Da? Găsim pe acei, să zicem așa, iluștri necunoștuți, oameni foarte simpli, care își servesc credința și își servesc aproapele. Și nu fac decât nimic altceva decât să facă tot voia lui Dumnezeu.